Azi o să mergem după diamante. Acum o să mergem să luăm niște lemn, că o să avem o mină. Zombie. Acum o să mergem repede să luăm niște bucăți de lemn, să avem, dacă rămânem fără pickaxe. Nu mai e lemn. Știu că sparg cu mâna, dar mi-e lene să mă duc să iau un topor să-mi fac. Sunt deștept. Am mâncat un ochi de ăla. De ce e noapte? Mă stresează zombii ăștia. Bă, lasă-mă. Da, o să mâncăm carne zombie, că nu ne lasă zombii în pace. Dar avem un morcov. O să putem să ne facem o fermă de mâncare. O să avem mâncare. Că ne dau zombie ăla, un morcov. Acum ne luăm repede o leg de lemn. Hai că vine Dumnezeu și ne face zi. Stai, am intrat în setări. Pardon. Uite, imediat vine Dumnezeu și ne face zi. Uite, acum o să adunăm lemnul liniștiți și o să mergem în mină. Am mai fost eu puțin la mină, asta e o serie care am mai jucat-o. Nu e o serie de la zero. Am mai jucat puțin pe seria aceasta și m-am gândit să fac niște videouri. Mă arunc. Bun. Mi-a scăzut viața. Uite, acum stai să-mi fac astea. Și acum o să mergem la mină după diamante. Nu am nici pickaxe-urile așa bune. Avem crafting aici, luăm. Știu că sparg. Da. Uite, imediat mergem acolo la minat. Uite, mai avem o leacă de în față de mers. Opa, stai că era să cadă în lavă. Aș dori și eu să găsesc niște diamante. Dar nu prea întorse. Trebuie să mai ciordesc și eu niște torse după aceea. Îți trimit link imediat. Da, mai ciordesc câteva torte. Dar de ce nu iau și eu niște coal? Îmi spune și mie. Mai bine iau coal. N-am găsit deloc pe seria aceasta de la diamant și nu găsesc. Acum o să cauze 100 de like-uri dacă 100 de like-uri dacă doriți să găsesc diamante. La video acesta să facem 100 de like-uri. Vă rog din tot sufletul. Că ați dori să fac și 100 de like-uri. E primul video pe canalul meu. O să mai facem videouri cu Minecraft, cu Brawl Stars. O să facem videouri cu toate jocurile care le doriți. Scrieți în comentarii. O să facem, cred că, și un live. Punem motor să se vadă bine pe filmare. Și acum mergem în față după diamante. Să sperăm că găsim diamante. Să vină diamantele. Doamne ajută-mă, dați-mi și mie 20 de diamante. Vreau niște diamante. Diamante, diamante, diamante. Iron. În schimb e bun iron-ul. Că oricum o să mai trebuie pentru pickaxe-uri. E bun. Până găsim diamante. Noi jucăm acum pe 1.16. Minecraft original, 1.16. Am fost în Ender și am găsit o fortăreață. Și am găsit acolo, o armură foarte bună. Foarte bună. Chiar foarte bună. Era cu Protection 4, parcă nu mai știu. Uite, imediat să găsim și noi niște diamante. Diamantele vieții.
Iron. Iron, foarte mult iron. Iron e schimb bun. E foarte bun ironul. Vreau să pun în față. Mai punem și ultima torță să vadă bine pe filmare. Și acum mergem în față. Dar o să trebuie să ne oprim undeva că nu prea mai avem pickaxe. Și o să filmez pe seria asta cam zilnic. Eu acum am început seria abia. Asta o să fie o serie lungă. Și până batem dragonul. Da. O să țin episodul de 20-30 de minute. Cred. 20-30 de minute o să țin episodul acesta. Și pe ce găsim diamant o să mergem să ne facem cât un pickaxe. Uite, facem stânga, că a dat gravel și nu suport gravel-ul. Nici pe aici, încolo. Eu niciodată n-am suportat gravel-ul. Niciodată. Scrieți în comentarii dacă vă place când vă vine gravel în față. Mie nu-mi place. E enervant. Așa. Da, acum o să săpăm. O să săpăm mult până dăm diamante. Am încercat o schemă cu trapdoor-uri să sap doar un bloc, dar e fals. Cred că merge pe alte versiuni. Mie nu merge pe telefon. Eu acolo să știți că joc după telefon. Mie nu mi-a mers să fac chestia aia și am încercat la început de serie și nu mi-a mers. Din păcate. Uite, aici o să ne oprim. Să ne facem aici așa, să ne punem crafting table-ul. Toate. Așa, și furnal să ne facem. Credeam că mi-am luat furnal cu mine. Uite, ne facem imediat un furnal. Fac. Îl punem aici. Punem coal. Bine că l-am aruncat jos. Punem coal-ul și 25 de iron. Acum ne facem un pickaxe de piatră și mai săpăm. Aie și bananele, nu e adevărat, nu este aie și bananele, s-au scubit bananele, le cozim și asta e. Așa, și acum o să săpăm în continuare. O să săpăm cu unul de piatră până ni se face iron-ul. Ia ce am găsit aici. Poate aici găsim diamante, diamantele vieții. Cine vrea să găsim diamante, să dea un like. Un mare, mare like. Cine vrea să găsim acele diamante. Un mare, mare like. Dacă dați un like, apar diamantele. Acum noi trebuie să oprim apa aceasta. Așa. Nu.
am primit un mesaj. Nu contează. Acum noi o să facem stânga, că în fața mea putem să mergem. O să mergem pe aici. Hai să închidem, să ne încurcăm. Întoarcere. Vedem dacă ni s-a făcut iron. 14 iron. Ne facem repede un pickaxe. Un pickaxe repede și acum băgăm în față. Așa. Să pun repede foarte mult în față. Mai am 10 baterie. Episodul ăsta o să mai țină. Da. Intrați pe canalul meu, dați un subscribe. O să postez o dată la 2 zile. O să postăm și Roblox. O să jucăm multe jocuri foarte interesante. O să jucăm și Piggy. Foarte multe jocuri o să jucăm. Multe jocuri. Tot ce doriți voi, scrieți în comentarii ce jocuri doriți. Da. Intrați pe Nu, că TikTok am uitat când m-am... Bun. Căutați-mă pe Facebook David. Căutați-mă pe Facebook David și îmi dați ce de prietenie abonații. Facem și noi 100 de abonați și 100 de like-uri la acest episod. Dacă mai vreți episoade, să fie susținut episodul acesta cu 100 de like-uri, dacă se poate. Cât de mai multe. Și o să facem multe episoade pe seria aceasta. Asta e o serie care mi-am jucat-o. Bun, nu găsim diamante. N-ați dat like toți. N-ați dat like, că dacă nu găsim diamante, înseamnă că n-ați dat like. Intrați toată lumea și dați like, mare like. Că o să apară diamantele. Cred că o să ne dăm bătuți. Mai săpăm puțin, că nu mai avem nici torțe. Acum hai să vedem. Auzi doar aici. Olo, nu știu. Așa. Uite. Uite, acum o să mergem acasă, dar nu mai găsim nimic. M-am blocat. O să mai minez eu în afara episodului, dar nu mai are niciun rost atunci. În următorul episod o să trebuie să găsim noi diamante, neapărat. Neapărat trebuie să găsim în următorul. O să auziți puține sonări că sora mea filmează pe YouTube. O să mai auziți niște sunete. Și da, vorbește, face un Lily Plank și noi ne vedem de minatul nostru. O să mai fac un canal, David Boss. Pe ăla o să postăm numai Roblox și live-uri.
cred că o să facem câteva live-uri o să fac. Mai ne gândim la ce oră și astea. Nu e programate. O să primiți, dacă vă abonați la canalul meu, o să primiți link în link în descriere. Uite, imediat am ajuns, ieșim afară. Urcăm pe scară, că mi-am făcut să pot să urc pe scară. Să nu mai mă urc cu blocuri, era mai enervant. O să mai auziți persoana mea că vorbește, dar nu e nicio problemă. Da. Bun, acum o să mergem să vă arăt ce am putut eu să fac. Uite, stați. Uite, pe aici urcăm. Uite aici. Aici am făcut eu în afara episodului. Aici o să fie camera mea. În alt episod o să o facem. Și mi-am găsit într-un munte și mi-am făcut așa frumos. M-a atacat un zombie. Uite, pe episodul acesta o să ne facem o mică fermă. O să nivelăm aici și o să facem o mică fermă. O fermă de... cum se mai numește? O fermă de mâncare. Că avem un morcov. Și hai să vedem ce mai avem la mâncare. Și un cartof avem. Morcovul cu cartoful. Și o semință de asta. Berii s-am plantat. Uite, stai să iau și găleata cu apă. O să putem face și lanterne albastre cu nisipul acesta de la... Noi jucăm pe 1.16 și există nisip de ăsta care... Uite că mi-am luat berries. Care e albastru. Aici avem un portal. Uite, o să vă arăt chestia asta. Uite chestia aia de acolo, am găsit-o pe lac, fix lângă casa mea. Nu știu ce e 100%, dar e un monument cu un portal de la Ender. Am găsit niște arme de gold într-un chest acolo lângă și le-am adus încoa. Și o să vă arăt monumentul, că o să-mi distrug portalul acesta și o să-mi fac acolo. Îmi fac un drumuleț și aici mi-am făcut așa o mică tabără. Uite, un foc albastru și unul portocaliu. Uite, unde să-mi fac eu un... Uite, acum ne ducem frumos, ne facem cât o lopată. Așa. Avem crafting. Stai că avem și aici. Avem și în curtea un crafting table. O să facem... E ca rău. O să facem o lopată. O lopată am zis că vreau. Uite, acum o să nivelăm puțin aici. Am încercat eu să nivelez în afara episodului, dar n-am reușit. Acum o să îndreptăm puțin terenul. Uite, aici o să ne facem o mică fermă. Uite, o să lăsăm așa o mică spațiu și aici o să fie mai înalt. Așa, frumos. Aici o să fie așa mai înalt. O să ne facem o fermă mică de începători aici. Care nu are nimica. O fermă de începători. O să ne trebuie 2 găleți de apă. Una acolo și una în partea aia. Băi, rău! Bum! Câtă viață mi-a scăzut. Hai să mâncăm și noi ceva berries. Hai să ne umplem mâncarea.
Și cred că pe acolo o să-ți urcăm cu dartul. Urcăm cu dartul acesta. Dar nu prea... Așa. Pac, apă infinită. De acolo o să ne avem crafting-ul în spatele nostru. O să ne facem 4 scări momentan. Le punem aici, o să fie frumos. O să mai fac o dată. Bun. Așa, acum o să mai facem o hoie. O facem din lemn, să ne prăpădim aerul. Și aici o să ne punem noi ce avem de plantat. Dacă facem cât de mult merge. Aș vrea așa puțin mai mare, să putem să ne plantăm tot. O să avem mulți. O torță. O de torță aceea nu putem facem de așa. Uite așa. Și acum o să începem să plantăm semințe, cartofi unde? Uite la aici. Semințe și cartofi. Bun, și berries. O să punem, uite așa. Uite, am săpat tot ăsta că nu arăta bine deloc și o să punem berries pe margine. Uite, închidem aici. Dar nu mi-ajunge dortul. O să mai luăm de mai sus câteva blocuri de dort. Uite așa. Punem acolo 2 bucățini, apoi să nu stăm cu mână. Și uite așa facem. Frumos. Să crească și berries. Bun. Bun. Uite așa o să ne arate nouă ferma de mâncare. Aici aveam eu niște berries. O să-l scoatem acum. Că nu aveam unde să mi-l pun. Așa. Atât a fost cu episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa!